Natalia Andrei, Cristiana Cojocaru și Nicu Stoian sunt trei nume sonore ale sportului românesc care au reușit să aducă Craiova pe harta performanței. Fostele glorii ale sportului craiovean au fost prezente astăzi la Colegiul Național Frații Buzești la prima ediție a programului național Campionii României în școală, liceu și universitate. Evenimentul a avut ca scop promovarea practicării sportului în rândul tinerilor. Emoționant și în același timp foarte plăcut. Ne simțim util, să spun așa, venind în aceste acțiuni în fața elevilor pentru a-i îndruma, îndrepta să facă sport. Cred că este necesar, că este asta, e o acțiune foarte bună, am urmărit, se întâmplă la nivel național și mă bucur că particip la aceste acțiuni. Fiecare poate să tindă pe domeniul lui la niște performanțe extraordinare. Adică nu neapărat acești elevi i-am îndrumat în mod special să vină către atletism, dar să-și facă din tot ceea ce fac ei în viață să tindă spre performanță. Le-am captat atenția cu poveștile noastre de viață, poveștile noastre de foști sportivi de înaltă performanță, de foști medaliați la campionate olimpice, mondiale, europene și așa mai departe. Și ceea ce mi-am dorit eu a fost foarte mult să le insuflu ideea de a face mișcare. Pentru că la această vârstă a lor, de 16, 17, 18 ani, chiar dacă este puțin cam târziu pentru a face înaltă performanță, trebuie să fie conștienți că sportul nu înseamnă numai să ajungi mare campion. Sportul înseamnă, în primul rând, sănătate, disciplină, dorința de a lupta, dorința de a fi corect și, în primul rând, trebuie să facă mișcare pentru sănătatea lui fiecare individ în parte. Sportivii de performanță merg în unitățile școlare din județul Dolj pentru a împărtăși din experiența lor din fascinanta lumea sportului. În această manieră, tinerii care vor fi părtași la implementarea proiectului vor putea să se simtă motivați și inspirați pentru a se orienta spre practicarea unui sport. Motoul sub egida căruia va evolua programul este Inspirăm campionii de mâine.